Salutare lume și bine am găsit la un episod de Adventure Capitalist. Am jucat, adică nu am jucat o camera. Am făcut o pauză de la al doilea episod. Am primit 7 bilioane, toți banii. Și putem să ne cumpărăm o bancă. Which is foarte... Oh my god, o oră. Bun, hai să punem astea să se facă acolo. Bun. Mai băgăm aici niște bani la donut. Pot să cumpăr de ăștia. Mai bine cumpăr un de ăsta. Stai să văd care se vinde mai bine. Deci, hockey și movie. O să vând. Cred că o să iau la hockey. Da. Vorbim cu Darius, boy. Dar nu o să-l auziți. De ce? Știu. Da, hai că se termină imediat. Ok, le-am luat pe ăla. Nimeni că se face amu. Ce mă? Ce? Nu mai vreau să bag la asta. Merg lemon-urile cât avem. Mai creștem aici la... Mai băgăm aici niște bănuți la mai mulți. Ua, doar 2 bilioane, mă. 2 bilioane pe bancă merge foarte bine. Mai avem un singur bilion. Nu-mi plac bilioanele. Nu-mi plac bilioanele. Bine, eu păstrez bilioanele. Doamne, eu n-am chef să aștept o oră. Hai să mai creștem taxele. Da. Am nevoie de bani. Știu. Ia să vedem la... Nu putem să cumpărăm. Nici de aia de... Mamă, 1 trilion. Oh my god, să vezi câți... Oh my god, câți bani. Nu știu să citesc cifra asta, sau știu. Bun, mai băgăm aici bani. Îi rupem pe ăștia, care fac. Gata, nu mai putem să băgăm bani. Hai, m-ați obosit. Oh, o face. Mamă. Da, asta am găsit puțin. N-are bai. Tot așa suntem. Oi, volumul oprit? Stai că începem melodia. Ce începe? Ok, gata, începem. Mă trebuie 25.000 de bilioane. Ok. Sper că în episodul ăsta să pot să iau și Oil Company-ul. Adică fac o grămadă de bani. Dar, frate, 25.000 de bilioane. Prea mult. Da. Da, asta durează o oră. Și nu luăm chiar de mult. Ba da, 2000 de bilioane. Și că nu luăm mult. Ar trebui să aștept vreo... o grămadă de ore. Bun, am văzut-o de aia. Am luat-o de aia, de fapt. Upgrade. Berbe. Ok.
crescut aici puțin. Mai crește cu o grămadă de bani. Hai să fac și asta. Mamă, de repede se face asta, bă. Mamă, 1 milioane de la Gogoș. Gata, nu mai cheltui bani. O să las jocul în bară și revenim și noi când facem o grămadă de bani ca să luăm asta, ok? Ok. Oh my god, avem 2 milioane de bilioane. Mai creștem astea puțin. Păi da, cam asta a fost în acest scurt, cred că am zis, în viitoare.